În primul rând le-am comunicat, așa cum sper că am comunicat foarte clar și ieri, că legea trebuie respectată. Nu putem să ne abatem niciun milimetru de la respectarea legii și declarăm război ferm tuturor celor care participă la astfel de acțiuni care dăunează mediului înconjurător și care dăunează tuturor până la urmă. Pe de altă parte, înțeleg că fără o intervenție a statului român, că e vorba de Ministerul Mediului, de Administrația Fondului pentru Mediu sau alte instituții, există probabil riscul ca peste o săptămână, peste o lună, peste un an, dincolo de zecile de amenzi care s-au aplicat ieri în cuantum de sute de mii de lei și dincolo de zecile de tone de deșeuri confiscate, să ne aflăm în situația în care lucrurile se vor desfășura exact așa cum s-au desfășurat și până astăzi. Și din acest motiv am convenit cu primarul localității Sărulești din județul Călăraș și împreună cu colegii din minister să identificăm posibilitatea finanțării unui proiect pilot care să permită înființarea unui centru de colectare cu aport voluntar în vecinătatea satului, pentru ca toate acele materiale care astăzi probabil ajung să fie incendiate pe câmpuri sau în spatele curților fiecărui cetățean de acolo, să fie aduse în mod voluntar și să fie preluate de firme specializate. Fie că discutăm despre cauciucuri de autoturisme, fie că discutăm despre plasticul din echipamente electrice și electronice, că discutăm despre deșeuri voluminoase, deșeuri periculoase sau deșeuri din construcții și demolări, toate aceste categorii care ar putea să afecteze grav mediul, mă refer la aer în primul rând, dar și la sol sau la pânza freatică, în măsura în care anumite substanțe ajung să fie aruncate pur și simplu, toate acestea vor fi gestionate în mod corespunzător în măsura în care vom definitiva acest parteneriat și vor fi preluate de firme care le vor trata în mod corespunzător. Ei, reprezentanții locali, susțin că vor să-și construiască o platformă betonată. Acest lucru poate fi realizat prin fonduri europene? Acesta este primul pas, respectiv de a impermeabiliza acele suprafețe pe care sunt depozitate materialele pe care le-am văzut ieri. Spun asta pentru că există foarte multe substanțe periculoase. Dacă discutăm, spre exemplu, de un autoturism, avem toate lichidele din motor care sunt substanțe periculoase, avem uleiul din cutia de viteze, avem uleiul de motor, avem acidul sulfuric din baterie. Sunt foarte mulți poluanți care odată ajunși pe spațiu verde, pe un teren, oricare ar fi el, riscă să ajungă în pânza freatică și riscă să îmbolnăvească populația pe o rază de zeci de kilometri sau mai mult. Bineînțeles că un centru de colectare cu aport voluntar nu presupune doar platformă betonată, nu presupune doar rigolă pentru colectarea apelor pluviale. Un centru de colectare, așa cum scrie la carte, presupune mult mai multe investiții, însă probabil că va fi mai greu din fonduri europene, dar avem la dispoziție bugetul administrației Fondului pentru Mediu, avem la dispoziție bugetul local al primăriei în măsura în care vom reuși acest parteneriat cu primăria și vom identifica metode de finanțare
înțelegând că de unul singur domnul primar nu se va descurca. Probabil că lucrurile vor decurge la fel ca și până astăzi, dacă nu intervenim și noi. Domnule ministru, au trecut 4 luni de la lansarea campaniei sistemului de garanție returnare. Ce ne puteți spune? Că înțeleg că și în momentul de față oamenii sunt cumva induși în eroare, nu înțeleg cum funcționează sistemul, alte magazine nu acceptă aceste ambalaje, la unele aparate de la centrele comerciale mari spune că nu acceptă ambalajul produs de acest producător, deși ele se găsesc la raft. Cum comentați? Haideți să le luăm pe rând. Eu cred că astăzi toți cetățenii din România, sau marea lor majoritate, știu că atunci când cumpără o băutură ambalată într-un PET, o doză de aluminiu sau o sticlă SGR, adică cu acel logo pe etichetă, știu că vor plăti o garanție de 50 de bani, sumă pe care o vor recupera de îndată ce vor returna acele ambalaje la un punct de colectare. Punctul de colectare e întotdeauna magazinul care pune pe piață astfel de băuturi și punctul de colectare poate fi manual sau poate fi automat. N-am niciun dubiu că cetățenii încă mai au nedumeriri legate de sistemul garanție returnare. Eu cred că lumea știe ce are de făcut. Mai departe, am constatat că există într-adevăr comercianți sau chiar unii producători care opun o rezistență la sistem. E un element de noutate, probabil că viața lor era mai simplă înainte de sistemul garanție-returnare, însă trebuie să știm că SGR-ul nu a fost înființat nici pentru producători, nici pentru comercianți. A fost înființat pentru a avea o țară mai curată și pentru a avea cifre legate de colectarea separată și de reciclare mai mari decât cele pe care le avem astăzi și e un efort comun.